comuna Săucești, în județul Bacău, Romgaz a trimis o cisternă cu o capacitate de 9.000 de litri pentru alimentarea cu apa locuitorilor, urmând ca tot în această zonă să fie relocate utilaje pentru executarea lucrărilor de refacere a localității. În încercarea de a transpune în acțiune atitudinea sa responsabilă și de încredere, Romgaz și-a asumat constant un angajament față de societate, dovedindu-se un partener prezent în susținerea comunităților unde își desfășoară activitatea. Acțiunea Romgaz se încadrează în campania umanitară de colectare de fonduri pentru ajutorarea sinistraților din zonele inundate, la care participă 18 companii naționale din subordinea MECMA, care au hotărât în urma discuțiilor cu partenerii sociali să se implice financiar în refacerea caselor și gospodăriilor celor afectați de inundații, atât prin contribuția ale salariaților companiilor naționale, cât și din resursele proprii care sunt la dispoziția companiilor naționale.